Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac spanac. Am primit spanac de la vecina mea. Eu acum mi l-am spălat, acum nu mă mai rup din cotoarele astea care sunt mai mari. Atâta mie îmi place spanacul foarte mult. Și vreau să mâncăm astăzi spanac. Tot am mâncat cărnăreturi și toate prostiile. Vreau să mai fac și un spanac cu ochi de ou. Am curățat un cartof. Vreau să fac ouăle, o să vă arăt eu cum le fac. Cu cartof așa delicios. Am pus apa să fiarbă. El e mare, adică cum să zic, apare mult, da? Să vedeți numai cât rămâne. Și 2 căței de usturoi. Și gata e meniul de astăzi. M-am grăbit, că am zis că să vină Costel de la lucru să-l mănânce proaspăt. De-aia nici nu m-am grăbit cu mâncarea. Să fac. Haideți să vedem dacă fierbe. Uite, apa a început să fiarbă. Eu pun puțină sare în apă. Nu știu de ce am așa. Și la paste și la astea ca să pun sare. Bine, la paste, dacă nu pui sare, ăla ești. Și asta se pune în gură de lemn. Și am trebuie. Și îl opărim bine. Uite, mai am o dată de pus. Și gata. Și după aia îl las un pic să răcească, să pot să-l toc. Și gata. Îmi tai usturoiul până atunci. Îmi pregătesc. Am curățat un cartof, o să vă arăt cum vreau să-l tai. Și asta vreau să-l fac așa. O să fac din el ca omleta. Dacă vrea, avem și cârnați. Pot să-i prăjesc o bucată, două. Nu mai fac cartofi separat, fac numai așa ca omleta. Lângă. Deja 2 zile am mâncat cartofi. Bine, îmi plac, dar nu exagerat. Deci pot să spun că nu exagerez cu cartofii. Acum să vedeți cum vreau eu să-l tai. Vedem dacă miasă și dacă trebuie să-l tai mai subțire, mai mic. Bă, dacă pot cu asta, dacă nu, să caut, vedeți? De așa cum l-aș curăța. Dacă nu, să-mi caut aia lantă care e invers, că aia merge mai bine. Haideți că revin. Și bucățile astea de cartofi le prăjim și după aia punem ou. Vă arăt eu. Haideți că am găsit-o. Că știu eu că am. Vedeți? Și astea iasă așa subțiri. Și astea eu le prăjesc. Și după aia pun ou și cașcaval peste. Acum cât doriți de mici. Ce fain iasă. Le las în apă până le prăjim. Și atunci da, ajunge suficient un cartof. Pentru mine, ăsta e mare, dar pentru 2 persoane. Mai facem și altfel, mai schimbăm. Cu mâna nu puteți să-l tăiați așa mărunt. Vă zic, dacă puteți să încercați. Și nici cu răzătoarea aia ce o am de varză, cu aia iară nu merge.
Ce normal e bună, numai că eu nu prea pot să curăț cu asta cartofii și... Nici cu aia la întăciu am. Mai bine curăț cu cuțitul. Haideți că le fac, că nu vă țin eu. Vă arăt eu când e gata. Nu uitați ce mulți să vedeți? Vă arăt eu când e gata. Haideți, prieteni, să vă arăt că spanacul meu s-a opărit. A fost fain. Eu acum îl strecor și îl las să se răcească puțin. Acum vreau să vă arăt cum îmi place mie să mai mănânc spanacul. Acum nu știu dacă vă place, dar eu vreau să vă arăt varianta mea. Când am așa mai mult spanac. Așa. Uite, asta îl lăsăm să se strecoare. Să răcească și numai bine să și scurge. Haideți să vă arăt cum îmi mai place mie spanacul, așa fierbinte cum e el. O să-l mai presez eu așa puțin ca să... Eu mor după spanac așa. Știți că spanacul merge cu brânzeturi. Așa. Și acum pe asta deasupra să pun foarte puțină sare, că e feta sărată. Și să pun brânză feta. Ori o rad, ori pun așa deasupra. Deci nu puteți să vă dați seama cât e de bun și câte vitamine sunt aici. Acum nu știu cât de curată e brânza asta feta, dar uitați așa. Sau bineînțeles, dacă nu am feta, pun brânză normală. Deci nu știu dacă ați mâncat așa. Dar pentru mine asta e o bunătate. Bine, puteți să puneți și cașcaval și toate. Mai punem și puțin praf de usturoi. Deja avem mai bun. Nu pun mult că... Deci v-am arătat și varianta care mie îmi place așa fiert să-l mănânc. Puteți să puneți și cașcaval dacă doriți. O bunătate. Vreau să știți că feta nu e așa de sărată. Pot să mai pun sare, dar pun din asta la că asta până să... din aia mare, până să topește. Cum? Așa mi-l place mie, mi-l place și sos, și în salată mi-l place. Eu acum vă las să se răcească spanacul, să scurgă bine și când îl fac atunci revin. Haideți, dragile mele, să facem... Mi-am dat drumul la foc, acum întoc spanacul bine. Puteți să-l faceți și cu blenderul, dacă doriți mărunt. Eu îl mai fac în Austria. Asta nu că... Asta îl știu. De așa parcă la congelat nu prea...
Punem acum usturoiul puțin să se... Dar nu-l lăsăm mult. Imediat pun și spanacul. Atâta să nu mi se ardă usturoiul, că nu-mi place. Am un miros fenomenal de la usturoi. O să pun și puțină boia. Dar asta mai mult pentru gust, nu pentru culoare. Fac în astea cu coadă, că îmi place că nu se prinde și de-aia fac în astea. O să punem făină acum. Opa. Acum punem făină cât de mult vreți să faceți. Eu pun, să zic, o lingură, hai să pun și jumătate. O prăjim puțin, o prăjim mult și începem și punem lapte. Punem pe rând, ca să nu ni se facă cocoloașe, deci dacă puneți mult odată, atunci vi se fac cocoloașe. Așa noi punem câte puțin. Deci oricum cam jumătate de litru de lapte vă trebuie la spanac. Altă lume v-am zis că face, v-am mai spus, că fac cu apă, dar mie nu-mi place. Acum mie îmi place spanacul, dar chiar iarbă nu. Punem vegeta. Și lăsăm să fiarbă. Eu o să-l mut pe ochiul ăsta mic, aici o să-mi fac cartofii. Și atunci să aici lângă el și pot să mai mestec, pot să mai completez cu lapte. Haideți că facem acum porție mică. Să punem puțin ulei. Să scot eu de aici niște cartofi, nu mulți. Facem prima dată o porție. Mai amestecăm în spanac. Și numai bine lucrăm că amândouă sunt gata în același timp. Aici trebuie să fierbem până se îngroașă. Noi putem să punem cartofii. Așa și prăjim. Nu trebuie făina și... Vedeți, sau mai lăsăm ca aia ne trebuie. Iar ne uităm la spanac.
Astăzi facem fără carne deloc. Deci nu puneți mult ulei. Puneți așa mai puțin ulei. Cartofii oricum se fac repede că subțiri. Deci mai trebuie să pun lapte. Să-mi aduc eu ouă. La porția asta bat 2 ouă, nu bat mai mult. Numai 2 ouă. Și puteți pune brânză, eu o să pun puțin cașcaval. Dacă vreți mai repede, puteți să și fierbeți cartofii înainte. După aia să-i faceți așa, cum doriți. Puteți să puneți aici și bucățele de bacon. Puteți să puneți. Eu v-am zis că astăzi vreau să fac fără carne. Dacă zici ce fain este așa. Pun lapte până văd că e destul de gros. Vedeți că el cum fierbe, cum să mai îngroașă. Cred că acum cam ajunge laptele. Aici peste ouă o să pun puțină vegeta, puțin piper și puțină sare, că vegeta mea nu e sărată, și puțin piper. Uite ce fain să fac, că aici dau jos. Numai bineînțeles că vă trebuie tigaia așa ca să nu vă prindă, bun. Lasă-l pe aragaz acum. Că-s puțin și de-aia acum îi învăț cum sar. Așa. Putem să punem și un pic de lapte, dar nu mult. Mai amestecăm în spanac. Numai că tot trebuie să-i întoarceți și ca să nu vi se ardă pe o parte și după aia pe aia să nu se facă. Cartofii noștri imediat îți gata. Și spanacul la fel. Mai o să pun aici peste ei puțin brânză. Brânză cașcaval ras. Și punem ouăle. Acum cât vă place de mult, cât vă plac și eu de mult ouă le puneți.
Eu o să trebuiască să gust spanacul, să vedem dacă ne mai trebuie sare. Eu m-am dus să vedem spanacul. Sare foarte puțină. Că mai puțină. E foarte bun asta. N-are nimica. Puteți să întoarce și cu farfuria, deci nu e problemă. Numai să aveți tigaie bună ca să nu vi se prindă. Restul puteți să mai puneți cașcaval așa. Haideți să vă arăt imediat. Mai punem așa, mult cașcaval. Asta e dă gustul. Și facem așa. Și ce mai vă trebuie lângă? Eu zic că nu mai trebuie nicio carne, nici nimic. Lăsăm un pic, mai întoarcem și pe partea aia și gata omleta noastră pentru spanac. Și cu spanacul ăsta merge perfect. Spanacul nostru e aproape de gata. Deci când face bulbuci ca la fasole, să știți că e aproape gata. Omleta e gata. Omletă de cartofi și cașcavalul se întinde. O să vă fac eu o poză imediat să fier spanacul și după aia vă fac poză să vedeți cum arată. Am stropit tot aragazul, dar nu contează. Luăm și gustăm să vedem dacă s-o fiert făina. Vai, minunate! Mă știți că îmi place mie spanacul? După ce stă un pic, atunci mi-l place, cel mai mult. Și omleta, cu cât e puțin mai rece, cu atât e mai bună. M-am zis, nu aveți cașcaval, puneți brânză. Deci nu trebuie neapărat. Vreau să vă arăt cât e de faină. Uite aici. Uitați ce faină e. Ne fac eu poză. De jos, că v-am zis, se vede mai bine. Mă repet. Ok, revin. Și uitați, dragile mele, ăsta este rezultatul final la meniul nostru de astăzi. Sos de spanac, omletă de ouă cu cartofi și cașcaval. Deci ăsta e meniul nostru de astăzi. Sper să încercați rețeta, că nu o să vă pară rău, vă spun sigur. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!